În săptămâna 29 ianuarie-4 februarie 2024 se produc mai multe aspecte armonioase între planete, iar nativii din toate zodiile vor avea parte de evenimente importante în viața lor. Berbec. Nativii Berbec încep săptămâna cu evenimente importante în planul personal. Planetele în semn de pământ aduc stabilitate și decizii pe termen lung privind încheierea unui contract profesional sau relațional. Cei doi benefici, Venus și Jupiter, formează un aspect armonios și anunță evenimente fericite în cuplu. Taur. Nativii Taur au parte de un început de săptămână cu evenimente în planul sentimental. Se pot aștepta la trecerea la un alt nivel al relației. Unii nativi pot să afle că vor deveni părinți sau iau decizia să-și mărească familia. Cei doi benefici, Jupiter și Venus, guvernatoarea taurilor, se află într-un aspect armonios și aduc schimbări în perspectiva asupra vieții, privind direcția sau pregătirea profesională. Gemeni. Contextul astral al începutului săptămânii le aduce gemenilor preocupări pentru casă și viața de familie. Cei doi benefici, Venus și Jupiter, guvernatorul casei relațiilor, formează un aspect armonios și vor avea intuiție și inspirație într-un context financiar. De asemenea, gemenii pot lua decizii privind lăsarea în urma unor mentalități care nu îi mai reprezintă. Revelațiile pe care le vor avea săptămâna aceasta le deschid un drum nou pe toate planurile vieții. Rac. Contextul astral al săptămânii le aduce nativilor Rac preocupări pentru rezolvarea unor chestiuni administrative și financiare. Nativii fac deplasări pe distanțe scurte și discută cu partenerul de cuplu sau cu cei cu care desfășoară activități profesionale despre strategiile și proiectele pe termen lung. Leu. Contextul astral al săptămânii le aduce nativilor Leu preocupări pentru situația financiară, încasarea unor sume de bani, o negociere sau semnarea unui contract de pe urma căruia să obțină sume suplimentare de bani. Cei doi benefici, Venus în tranzit prin casa muncii și Jupiter în tranzit prin casa carierei și relațiilor cu șefii, formează un aspect armonios și aduc oportunități profesionale, relații bune cu superiorii sau cu persoane cu putere de decizie. Registrul astral este susținut și de Marte, planeta acțiunii, și Mercur, guvernatorul caselor proiectelor, care aduc negocieri favorabile. Fecioara. Contextul astral al săptămânii le aduce nativilor Fecioară preocupări pentru planurile personale. Posibil să aibă niște propuneri neașteptate, să semneze un contract sau să primească o invitație de a pleca câteva zile într-o mini-vacanță. Balanța. Contextul astral al săptămânii le aduce nativilor Balanță o stare mai puțin bună, de izolare și retragere față de factorii care le produc supra-solicitare sau stres. Nativii aleg să caute liniștea în locul agitației cotidiene, mai ales dacă au de luat niște decizii privind semnarea unui contract. Posibil să se rezolve un context locativ, imobiliar sau să aibă loc o tranzacție imobiliară sau să ia decizii în acest sens pe termen lung. Cei doi benefici, Jupiter și Venus, guvernatoarea nativilor, formează un aspect armonios și aduc oportunități financiare. Scorpion. Contextul astral al săptămânii le aduce nativilor Scorpion preocupări pentru proiectele de grup, relațiile de prietenie și reluarea unor proiecte mai vechi. Planetele din semnele de pământ formează un aspect armonios și aduc oportunități și o relansare personală. Săgetător. Contextul astral al săptămânii le aduce nativilor Săgetător preocupări pentru carieră și implicarea în activitățile profesionale. Planetele din semn de pământ formează aspecte armonioase și aduc oportunități care trebuie luate în calcul. Cei doi benefici, Jupiter, guvernatorul săgetătorilor, și Venus, micul benefic, formează un aspect armonios și unesc casa banilor de casa activităților profesionale. Capricorn. Contextul astral al începutului de săptămână le aduce nativilor Capricorn preocupări pentru a se pune în valoare printr-o activitate sau un proiect de creație. De asemenea, nativii caută să se înscrie la cursuri, să se dezvolte din punct de vedere profesional și să discute cu persoane cu mai multă experiență de la care au ce învăța. Vărsător. Contextul astral al începutului de săptămână le aduce nativilor Vărsător preocupări pentru relația de cuplu și planurile de viitor împreună cu partenerul de cuplu. Planetele din zodii de pământ formează aspecte benefice și anunță evenimente fericite pe termen lung. Cei doi benefici, Jupiter și Venus, se află într-un aspect armonios și unesc casa planurilor de viitor, viselor și îndeplinirii dorințelor cu sectorul vieții de familie căminului. Așadar, vărsătorii pot avea parte de surprize neașteptate. Pești. Contextul astral al începutului de săptămână le aduce nativilor Pești preocupări pentru relația de cuplu, dar și pentru semnarea unui contract profesional. Posibil nativii să primească vești sau informații surpriză, care să le dea peste cap toate planurile de până acum. Munca le este răsplătită și există șansa să primească o promovare sau să conducă o echipă. Pe fondul acesta astral, cei doi benefici, Jupiter și Venus, care formează un aspect armonios, aduc vești minunate în planul relațiilor și colaborărilor profesionale, relatează știrile ProTV.ro.